Așa, salutare! Deci, acum la mine merge o mică gustare Forever Frieder. Deci, pentru ce trebuiește asta? Ce face el? Deci, controlează dorința de a mânca, zahăr în sânge, merge ca prebiotic, da? Ajută la prelucrarea mâncării. Deci, asta este gustarea mea între dejun și abet. Nu știu, am uitat. Deci, iată, așa, acum să vedem cât de bănuț este. Ce, mami? N-are niciun gust. Absolut nimic. Nici un gust. Deci se dă la băut foarte bine. Mai departe urmează, vă țin la curent. O zi minunată!